Nu trebuie să vorbești tare, dar dacă ești foarte atent la ce spui și crezi ce spui, Domnul Iisus îți va schimba viața. Și eu când eram tânăr, mai mare decât voi, aveam 20 de ani, a fost o rugăciune foarte scurtă, mai puțin de 1 minut, și atunci Dumnezeu mi-a schimbat viața. Sunt mulți ani de atunci. Și știu că dacă tu crezi că Domnul Iisus a murit în locul tău și te rogi sincer în aceste momente, chiar și părinții care ne ascultă, Dumnezeu te poate schimba acum. Așa că închidem ochii și ne gândim la Domnul Iisus care a murit pe cruce și facem o rugăciune scurtă, repetați cum vă spun, bine? Da. Doamne Iisuse, Doamne Iisuse, îți mulțumesc îți mulțumesc frumos și pentru bine și pentru bine și pentru rău, și pentru rău, pentru tot pentru tot ce tu lași ce tu lași să fie în viața mea. în viața mea. Și te rog frumos Și te rog frumos să mă ierți să mă ierți de tot ce te-am întristat, de tot ce te-am întristat, cu gândul, cu gândul, cu vorba, cu vorba, cu fapta cu fapta sau cu obiceiul meu. sau cu obiceiul meu, Să vii în viața mea și să fii stăpânul vieții mele vieții mele. pentru totdeauna. Îți mulțumesc, Îți mulțumesc, Doamne Iisuse, Doamne Iisuse, pentru că m-ai ascultat. pentru că m-ai ascultat. Amin. Amin. Ocupați, vă rog, locurile. Ocupați, vă rog, locurile. Ridicați-vă înapoi. Asta e bătaie de joc, adevărată. Hai, mă, Am putoare. făcut puțin exercițiu cu voi, puteți să vă așezați. Nu, am glumit. Facem flotări. Bun. Pentru Ora de astăzi, sport. atâta, dar avem acum o surpriză pentru voi și mâine ne vedem tot la ora care ne-am văzut și astăzi. Ora care este? 6. 6 dimineața? 6 după masa, 18, da? Și mai chemați și pe alții că mâine o să avem o altă surpriză mai mare, să spunem așa, da? Și vineri și mai mare. Deci surprizele tot cresc. Acum o să primească fiecare câte o ciocolată, câte un Kinder Bueno. Și mâine îți la ei acasă. Se descurcă. Bun. Na, veniți pe rând și copiii o să vă servească cu câte un Kinder Bueno și mâine va fi o surpriză mai mare și poi mâine vineri va fi o surpriză și mai mare. Va fi, nu vă zic ce, cine o zis acolo se apropie. Tombolă. Bine. Mulțumim. Să primească toată lumea câte una, da? Câte una la fiecare le Mulțumesc. Mai îmi dai tu una și pentru fratele meu. Și-i dă la asta, micu, că e fratele meu. Ne vedem primit. mâine, da? Da, Și mai aduceți și alți verișori, alți prieteni cu voi, da? da. Eu zic mâine. Scuzați-mă, domnule, v-a plăcut la tombolă? V-a plăcut? Da. Veți veni și mâine? Nu. Nu? Și dacă îți dau eu cadoul meu? Da. Ok. Ia-l de tot acasă. Fraților, acum plecăm acasă. Ce religie ești? Cezariană? Cezariană? Da. Ba nu, eu sunt Inter Miami Cosmic. Și de unde provin? De la Luci Madrid. Dani Bucan? Da.
De unde? De la Dani Mocanu? Da, băiatul. Ce faci? Te pun pe YouTube. Ești verișorul, ești verișorul.